ziua și am revenit cu revenirea vlogului. Suntem în satul mare, Salt Mare, care practic este un sat, dar mai mare. Aici cu Manigu, care nu știe română. nu bine. WhatsApp, Manigu. Da, pe aia, I'm driving here in Salt Mare. A zis că ne îndreptăm spre Sighetul Marmației, la un prieten, mult spus prieten. Ne îndreptăm spre Sighetul Marmației. Dan a zis să încerce cum este bancheta din spate și nu s-a hotărât pe care loc să stea, și așa că stă pe toate. Un supermarket care este super. Aștepți 1 și primești 1, pentru că uneori viața te poate surprinde de 1 ori, la fel cum se ori. Tokyo Drift. Ce cu clădirea asta? E pe LSD clădirea. Care Troie? Ce s-a întâmplat? Ia puște lui. Povestiri din Masina Cudan Pampa. Am trezit foarte amețit, pentru că eu dormeam, gen, pe bancheta din spate, eram lemn. Și m-a sunat mama și cum eu am un talent la a da fail-uri, s-a petrecut o nespusă. Mi-a zis mama să aveți grijă la poliție, că am trecut pe acolo și era poliție. Și multă inimă și ardoare, am zis lui Sabin, ai grijă la poliție, pulă! Și s-a aprins dragonul și a zis, Dane, cum vorbește așa? Dane, nu se poate! Și asta s-a întâmplat. Faptul a fost consumat, zarurile au fost aruncate, nu mai e cale de toalecere. M-am dat de bol. Părinții mei cred că sunt un drogat. Pierd de vară, un fără scop în viață. Așa asta a fost povestea lui Dan. Bun găsit, Dan, în grupul nostru de drogați. Să văd cu voi. Manicu în continuare, el nu cred că a înțeles ce am vorbit noi, dar am să explic pe drum pentru că el nu vorbește română. Așa este. Yes. Așa este. Ne pregătim de prima zi de liceu astăzi. Suntem clasa 9. Sunt aici cu noul meu coleg. Îl cheamă Ionuț. Sunt aici cu alt coleg. Și American Club. Să nu uitați de American Club. Și sperăm să fie o perioadă minunată de liceu, în care ne vom distra pe cinste. Salut și bine v-am găsit cu a doua tură de vlog din Sighet. Și suntem aici absolut mulțumim lui Darius. El e Darius. El e șoferul de Uber, îl știți? Frate, barista de ăsta. Am învățat română între timp, am învățat română în Sighet, în Sighetul Marmației, în zona de Maramureș și este Dan Pampa. Deci avem absolut tot această parcelă de clădire doar pentru noi, efectiv un etaj doar pentru noi. Jucați-o pe asta, n-aveți cum. Ne regăsim mai târziu după câteva pahare de vin.
minunată. La pădurea ceala. Suntem aici cu toți prietenii. Este o pădure minunată. Sperăm să nu ne mănânce ursul sau vulpea. Harpili! Haide! Sau șerpi. Singurii șerpi sunt la medicină, de altfel. Haide! Uitați aici un exemplu rar de animal. Bine, v-am regăsit cu a multa zi de sighetul Marmației. Încă supraviețuim. Încă supraviețuim și o ducem destul de bine. După 20 de ani. Suntem în regulă, suntem sănătoși. Am fost la memorialul din Sighet. Am trecut pe lângă cuiul din Sighet. Și astăzi vom mai merge la pescărie să bem o cafea. La pescărie, cu peștii, cu toți peștii din Sighet. Darius a mers să ducă banii cu camătă la cineva și ne revedem mai târziu. Sunt aici în mașină cu Manigu, care a învățat română, și domnul Dan. Domnul Dan este mai special, l-am luat de la psihiatrie zilele trecute. Câți bani ai luat cu camătă Darius? 100-200 de milioane. 100-200 de milioane a dat, dragilor, cu camătă. Dar nu te las, nu te las, nu te las. Moare lumea, dă-ne caz. Salut! Florin a zis să dai like, share și subscribe. Că dacă nu, o să vă taie gâtul. La revedere! Ne vedem data viitoare!